Durere de spate, de trapez, nu-i bai. La care doctor te duci tu și te învață așa ceva? Nu prea cred. Încerc să ții mușchii relaxați, de fapt, nu-i încordez. Relaxați, că vreau să desfac fibra asta. Se întărește, se adună, se fac goloașe, se fac cicatrice, se fac tot felul. În special eu cu turismul ăsta, cu trasul de fiare, am făcut multe cicatrice, că se rup, mușchiul se rupe și după aia se vindecă și după aia crește mai mare, mai mare, dar el tot are cicatrice jos. Trebuie să ajung până la os. Și de obicei, da, unde simt că îmi cere corpul. Nu e așa mental. Nu e un antrenament din ăla că trebuie să numere și 11, 12, 13, ok, un set. Luăm o pauză. 14, 15, luăm o pauză. Nu e așa. E mai mult ce simt. E prea ascuțit să dau direct pe piele, de-aia folosesc tricoul ăsta. Atâta, trebuia un pic de material ca să pot să dau un pic mai tare, fără să vadă sânge. Mai încolo mai fac un set, ca să zic așa, un exercițiu așa. Mie, dacă cineva îmi zice că trăiesc 100 de ani, mă jignește. Îi dau un șut în cur. 100 de ani era un om de rând. Am o babă peste drum care are 96 și n-a făcut nimica, nu știe masaje, nu știe nimic. Dar nu s-a stresat, a stat pe bancă. De 20 de ani de când am plecat eu în state și m-am întors tot pe bancă era. Nu se agita prea mult. Mai lucra ea până casă, curăța, nu știu ce. Chestia e și mental, că stresul ne termină. Ea a fost mai relaxată și când era tânără, îi dădea lui bunica mea să lucreze pământurile. Ei erau preactivi, vezi că chestia e, nu poți să fii nici preactiv, trebuie să fii o balanță. Da, uite, are 90 ceva de ani. Bine, nu zic că e sănătoasă. A fost bolnavă de ani de zile. Dar pentru că s-a relaxat și a lăsat corpul să-și folosească energiile pentru vindecare. Pentru că corpul se regenerează, celulele roșii se creează în oase, 3 milioane de celule roșii se creează zilnic, cele moarte le dăm afară prin excremente și cum ar veni ne creăm un corp nou în continuu, corp ce nu îi place de afară dacă câteodată trebuie ajutat.
dacă vrea dau și cu lateralul, dar nu vreau să dau că face prea multă gălge, pot să dau și cu dosul. Dacă dau cu dosul pot să dau mai tare, că atunci nu mai taie prin. Nu sunt într-o dietă specială, mănânc de toate, dar încerc să fac cu balanță. Dacă azi am mâncat ceva prea mult, mâine încerc să nu mai mănânc chestia asta, mănânc altceva. Chestia asta cu carnea, eu nu zic că trebuie să mâncăm numai fructe și legume, pentru că e o tranziție mare. Mulți, dacă ar scoate carnea din dietă, poate că s-ar îmbolnăvi. Dar încet, încet trebuie să mănânci mai multe fructe. Dacă acum e sezonul fructelor, mănânci fructe. Ce e acum în sezon? Cauți la piață. Ce e mai ieftin? Mere sau căpșun sau cireșe sau așa. Iarna, că nu prea sunt fructe, atunci se mânca carne. Atunci se tăia porcul, atunci se tăia. Acum se mai mănâncă ied, miel. Ok, așa de gust, ai acolo 200 de grame la câteva zile. Dacă ai legume lângă el și fructe, atunci chiar dacă nu e beneficial pentru tine, el pleacă afară, îți scoate fructele afară. Atât pentru video ăsta. Trebuie să te iubești pe tine și când te iubești pe tine, faci orice, ca să te simți bine, înainte să ajungi la doctor. După ce ai ajuns la doctor, deja, cum să zic, te-ai dat bătut, îl lași pe el acum, îți dai viața ta pe mâna lui. Iar el lucrează pentru sistem, el îți dă ce îi dă și lui alții, ce pastile sunt acum pe market, ce e așa. Dacă stai așa acasă, uite aici, de exemplu, am mentă uscată. În borcănașul ăsta. Îi face ceaiuri de mentă. M-am pupat.